Am fost acceptată la o universitate super mișto din Elveția. It's been approved! Pun casa și mă mut eu într-un apartament. Dacă nu fac rost de bani urgent, o să pierd casa. Nu uite o idee. Eu am niște relații destul de tari la minister. Mă rog, aș putea să fac rost de subiectele pentru bancă. Eu vin cu subiectele, Amalia vine cu clienții și tu cu online. Aveți nevoie de un influencer. În fiecare an, 120.000 de elevi dau bani. Sofia o să facă un site. Banii se transferă direct în adresa wallet-ului meu de Bitcoin. Ne facem propriul nostru Kickstarter. Nu e cam riscant? E puțin. Dacă sunt oameni care vor să ia bacul garantat 100%, intrați pe linkul ăsta. 5.000 și ceva până acum. Băi, ești nebun? 30.000. 55.000. Bine, mă! 60.000 de euro de căciulă. Valoarea estimată a fraudei este în jurul 100.000 de euro. Rog părinții să supravegheze atent activitatea pe internet a copiilor. Trist. Rămânem săraci. Eu nu m-am băgat în căcatul ăsta pentru bani. Eu am nevoie de subiecte. Nu vrei să renunți. El nici când era în spital n-a renunțat. Am mai cântat în public. Cred că practic când a plecat mama. Chiar cred că trebuie să o așteptăm pe mama. Păi și când făceai prostii pe online, mă tau de ea. Dacă nu ia bacul, te nenorocesc. Bună seara. Să fie bună când o să treacă o săptămână fără să intri tu în berele. Dacă vând casa, tot pentru tine o fac. Ce fac, fac pentru tine. Să-ți fie ție bine. Parcă ai făcut o listă, nu? Cu lucruri pe care vrei să le faci în liceu. Trebuie să comit până termin liceul obligatoriu. Yeah! Ești sigură că facem asta? Why not? A spus că le dăm 100 de sfaturi de cum să iei bani. Le dau eu 100 de sfaturi. De unde le dai tu, mă, 100 de sfaturi? ChatGPT.